Hai să îți arăt etichetele inteligente cu cod QR, un produs inovator pentru organizare eficientă și gestionare digitală, destinat să ușureze mutările, depozitarea și inventarierea personală sau profesională. Astfel, poți avea o organizare inteligentă. Etichetele inteligente sunt coduri QR scanabile, care permite gestionarea rapidă și eficientă a cutiilor și containerelor. Fiecare etichetă vine în culori diferite, făcând organizarea vizuală simplă și accesibilă. Poți stoca orice, de la obiecte artizanale la haine de bebeluș, unelte sau chiar articole dintr-un magazin, depozit sau garaj. De exemplu, eu am aceste cutii de aici de când m-am mutat în Arad, de ani de zile. În mod normal, ca să găsesc ceva, ar trebui să le scot pe toate și să caut prin fiecare până când, într-un final, găsesc sau poate nici măcar nu găsesc ceea ce voiam. Acum am aceste coduri QR și mă pot uita pe telefon. Caut globuri pentru bradul de Crăciun. Ok, am găsit că e la eticheta roșie care începe cu B54. Un alt exemplu este această rolă de filament pentru imprimanta 3D. Data trecută, când am căutat exact acest model, mi-a luat aproape o oră până am găsit ce căutam. Iar acum am salvat pe acest cod QR site-ul și pot comanda imediat același lucru. Când comanzi aceste coduri QR, ele vin în pachet de 48 și sunt foarte simplu de folosit. Le scanezi pentru prima dată, te loghezi la cont sau îți faci un cont nou pe site-ul pe care te bagă, introduci datele pentru codul QR, iar apoi ele rămân salvate și le poți modifica pe toate online de pe telefon. Poți folosi ori site-ul web, ori aplicația lor, Booster Labels, unde poți adăuga imagini, descrieri, orice text vrei pentru fiecare articol. Achiziționează acest pachet de 48 de etichete inteligente și începe să organizezi inteligent. Disponibil acum pe shop.boosterreview.com. Și fiți atenți, dacă introduceți codul Artur Popa, aveți 10% reducere la orice produs.